Dumneata știi că în exact 20 de minute se închide la alimentar? Ce-ai înțeles? Sau poate că ai nevoie să mă vezi dezbrăcată ca să-ți amintești cine sunt. Ce vrei să spui? De ce? Că de fiecare dată la o nouă întâlnire îmi dau altă identitate? Așa m-a învățat pe mine viața, Vera! Ce vrei să fac? Încearcă să-i cauți pe aia cu ștampila numărul 9, că aia sunt eu. Eu nu încerc să par altceva decât sunt. Cum m-a lăsat bunul Dumnezeu? Hai! Ce știi ceva? Te rog foarte mult să nu mă vorbești așa, cum mă vorbești așa. Că nu puteți să ne controlați în creiere, controlați în buzunare!